Frate, deci să te uiți aici să vezi dacă îți arată așa, da? Stai să vezi. Stai să termin aici. Așa merge de la capăt. Să vezi. Deci, frate, dacă ți arată așa, trebuie să dai pe ăla. Ai înțeles? Hai să vezi. Da, să vezi că trebuie să mai joc puțin. Da, așa că mai am. Și acum am câștigat, mai am puțin. Frate, da. URSS, scriem și noi aici. Stai să vezi. Let's go get him. Frate, am câștigat acum, cic. Let's go get him. Bă, frate, te intri aici la shop. Și dacă îți arată cel de aici, Connect Supercell ID, deci dai pe el, frate, dai așa. Deci aici logging, connecting și scrie mai tău aici, frate, îi dai aici jos, frumos, pui mai tău de acolo, scrie codul alea și gata, da?